Salut, sunt Alexandra. Încă o dată. Salut, sunt Alexandra. Eu astăzi, împreună cu voi, am să confecționez măști de unică folosință, de două feluri, pentru maturi și pentru copii. Pentru ca să facem măști de unică folosință, nouă ne va trebui elastice și șervețele. Întâi vom confecționa măști pentru copii. Începem! Și facem evantai. Am terminat. Acum noi luăm două elastice. Și facem așa. Și punem la evantaiul nostru. Facem așa. Can't wait to bury the ruins of my mistakes, to only keep it the truth, yeah. Încă o dată. Out there, just everyone should just have to choose, yeah. Here it is a wisdom of my say, is that of my freedom of mind. Și strângem foarte, foarte bine, ca să nu cadă. Așa, vedeți. Și la două elastic tot așa. Și strângem. Bine, bine, bine. Așa, prima s-a primit. Ca să punem masca, trebuie să facem așa. Apucăm de aici. Așa. Și o punem. Așa, masca este de unică folosință. Dacă v-ați folosit, nu trebuie să o lăsăm, dar trebuie să o aruncăm la gunoi. Și acum noi vom face mască pentru maturi. Ca să facem mască pentru maturi, trebuie tot aceeași metodă, doar că evantaiul e un pic mai mare. Nu uitați să vă spălați mâinile ca să fiți sănătoși, pentru că în anul acesta nu știu de unde a apărut coronavirus. Gata, am terminat. Acum luăm două elastice. Și facem tot aceeași metodă. There's a screaming in there, that's telling me to leave for a while. Trebuie să se primească așa. Așa ceva. Tata, Vinoca! Alina! Salut! Hai să-mi jucăm! Gata, vezi? Această mască este de unică folosință. Nu uitați Pentru de asta. maturi. Și nu uitați să respectați regulile de igienă, să vă spălați mereu pe mâini, să fiți sănătoși și virusul va pleca pentru totdeauna. Aveți grijă de voi. Pa!
Stai, nu porni. Nu pornesc. Dacă v-a plăcut acest video, să-mi scrieți în comentarii, să apăsați pe clopoțel like și abonați-vă! Pa! Fiți sănătoși! Just everyone should just have to choose, yeah. Here it is, a wisdom of my say. Is that a my freedom?